În fața ta este un pom plin de amintiri ale copilăriei. Este pomul credințelor limitative, pomul propriului ego. Iar în fața lui sunt doi oameni cu rădăcini diferite. Fiecare trăiește după propriul lor ego, ghidat de nevoile personale, transpuse în dorințe și în lipsuri. Strămoșii noștri ne-au lăsat moștenire trăirile lor, manifestate astăzi în comportamentele noastre. Karma de neam vine către noi pentru a vindeca aceste părți dobândite și pentru a ne ajuta să fim liberi, exact așa cum am plecat de la adevărata noastră esență. Adu-le recunoștință